Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna lui decembrie, prima lună de iarnă și implicit ultima lună din acest an 2025. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce simțiți că rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Între timp am scos câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni, să vedem așa pe ansamblu cu ce ne vom confrunta, ca să zic așa, pentru voi, dragilor, cu ce vine luna decembrie. Dar înainte de a vedea ce ne spun cărțile, așa cum v-am obișnuit de câteva luni, am zis să fac o mică introducere și din punct de vedere astrologic și aspectele care ne pot influența în această lună decembrie. Bineînțeles, avem o lună plină pe 4 decembrie, o lună care în Gemeni, care va pune o mare importanță pe felul în care comunicăm, pe informațiile pe care le vom primi și despre anumite lucruri care vor ieși la lumină. Posibil adevăruri care au fost ascunse și care vor începe să iasă la suprafață. Desigur, nu trebuie să uităm faptul că Soarele intră în Capricorn odată cu 21 decembrie. În felul acesta începe era capricorniană, ca să zic așa, începe perioada Capricornului odată cu acest solstițiu de iarnă și e un moment de trecere spre o energie mai cardinală. Este vorba de mai multă structură în momentul în care facem planuri, o bază mult mai solidă și de asemenea planuri pe termen lung. Vom gândi mai pe termen lung atunci când ne planificăm câte ceva. Desigur, trebuie să știm că Mercur în Săgetător va intra odată cu pe data de 11 decembrie. Poate că unii dintre voi deja ați văzut în ultima perioadă, comunicarea este destul de greu, există tot felul de impulsivități din partea unora, altora, noastră. Cumva comunicarea nu a fost tocmai ce s-a dorit. A fost un pic tensionată. De ce? Pentru că acest Mercur, care este planeta dedicată a comunicării, a fost în retrogradare. Ea va intra într-un mers direct în Săgetător, cam de pe 11 decembrie. Ce înseamnă asta? Că primele 2 săptămâni din decembrie vor fi un pic mai dificile, ca să zic așa, din punct de vedere al dialogării cu ceilalți. Dar ușor, ușor, a doua jumătate a lui decembrie, lucrurile se vor mai clarifica, se va mai detensiona acest mod de a comunica cu ceilalți. Dialogul va fi unul mai deschis, ideile pentru că e și planeta ideilor, e planeta intelectului, da, Mercur. Și atunci, în momentul în care începe să intre într-un mers direct, ideile vor fi mult mai mari, nu știu, va crește optimismul, se vor face planuri de viitor, planuri vis-a-vis de carieră, planuri vis-a-vis de călătorii, da? Și, cum am mai spus, în mare parte pe termen lung, da? Vis-a-vis de aceste planuri. Ce ar mai fi de spus important, așa, aș zice că Venus în Capricorn, chiar în ajun de Crăciun pe 24 decembrie, aduce mai multă stabilitate, mai multă seriozitate, mai mult realism, mai ales în ceea ce privește relațiile și banii. Așa că suntem mult mai practici, cel puțin asta ni se recomandă, să avem o energie mult mai practică, mult mai responsabilă.
și să vedem lucrurile pe termen lung, atât în iubire cât și în finanțe. Deci ar trebui poate să ținem un pic cont, să nu fugim de durere, să nu fugim de acele probleme emoționale, ne spune chiar Chiron, care intră în retrogradare în Berbec și care ne spune că chiar dacă vom simți anumite sensibilități emoționale mult mai accentuate, o anumită nesiguranță, o anumită temere vis-a-vis de ceva vechi, totuși este o șansă tare bună să integrăm, să ne integrăm și să acceptăm acele lecții ale trecutului, în așa fel încât să le putem pune acolo într-un sertăraș, într-un colț al minții, al sufletului nostru, dar să putem încheia, să nu lăsăm lucruri din trecut să ne mai rănească. În ceea ce privește pe voi, dragilor, toate aceste aspecte, eu am spicuit așa din aspectele astrologice, ele sunt mult mai multe, dar ar dura mult să vi le spun pe toate. Am încercat să scot așa ce am considerat eu că este oarecum mai important de știut, dar pe voi, dragilor din Fecioară, toate aceste aspecte vă fac să fiți mai organizați, să fiți mai introspecți și să vedeți lucrurile cu mai multă claritate în această lună. Veți reevalua ce responsabilități aveți voi față de alții sau poate alții față de voi. În ceea ce privește banii, în ceea ce privește munca, se pare că într-adevăr voi oricum sunteți practici, dar apar într-adevăr și strategii, atât la nivel profesional cât și la nivel de bănuți, apar strategii pe termen lung. Da? Și e posibil chiar să aveți rezultate foarte bune în această lună, mai ales printr-o disciplină de fier. Dacă vorbim de relațiile sentimentale, aș spune că comunicarea, așa cum bine am spus, vor începe să fie un pic mai clare, veți încerca să faceți planuri mult mai realiste în ceea ce privește relația voastră sau chiar și cei care sunteți singuri, da? Încercați să vedeți lucrurile mult mai realist, mult mai practic și există o armonie care vine în relațiile voastre prin simplu fapt că vei înțelege și pe celălalt. Da? Există o înțelegere reciprocă care aduce o armonie în relații. Și acum un picuț așa și despre sănătate. Eu nu prea spun lucrurile astea din principiu personal, dar fiind vorba de astrologie, încerc așa să dau câte un pic din toate. Din punct de vedere al sănătății, în mare parte trebuie să fiți un pic mai atenți cu odihna. Să fiți un pic mai atenți cu odihna și eu știu că sunteți adepții perfecțiunii, de a face lucrurile cât mai bine posibil, cât mai perfect, doar că asta vă poate epuiza în această lună, așa că este indicat totuși să fiți atenți și să vă dați timp pentru odihnă și pentru relaxare. Haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile. Și avem prima săptămână din decembrie, vine cu florile, o perioadă de ceva care îți aduce bucurie, ceva care îți aduce un ram de fericire. Ce frumos! Se pare că vei primi un dar prețios în a doua săptămână. Un dar prețios poate să fie relaționat cu... Aici avem o veste care pe tine te va bucura enorm. În a doua săptămână avem ori tu vei dărui, vei face un cadou, ori vei dărui ceva, ori vei primi. Și când mă refer la un cadou, mă pot referi la orice fel de cadou. Da? Poate să fie ceva, un obiect, indiferent care este el și ce valoare are el, sau poate să fie ceva, să fie o atitudine, să fie o acțiune, da? Pe care tu ori o dăruiești, ori o primești. Avem a treia săptămână cu Torța, se pare că o dezvoltare la nivel spiritual, o iluminare te va ajuta să treci peste anumite neînțelegeri care ar putea apărea în a patra săptămână. Și cum să nu încheiați ultima săptămână întreagă din decembrie, câteva zile înainte de finalul anului, se pare că o serie de evenimente
care într-un fel sau altul îți vor afecta viața, dar nu neapărat într-un mod pozitiv. Eu aș zice că este legat de străinătate. Dar o serie de evenimente care într-un fel sau altul îți vor aduce schimbări în viața voastră. Haideți să vedem legături bune, aș spune. Ori o legătură bună cu cineva la distanță, ori pur și simplu schimbări esențiale de care voi va trebui să țineți cont chiar către sfârșitul acestei luni. Haideți să vedem și care este energia generală, dragilor mei, din Fecioară. Care este energia generală pentru dragii mei din Fecioară în luna lui decembrie? Energia generală, te rog. Energia generală. Și avem o lună plină în Scorpion. Spune așa: lasă în urmă durerea și îmbrățișează transformarea personală. Pășește, cum să spun eu, din plin în propria ta putere. E vorba de a da drumul la ce este negativ, a te renoi, dar în același timp a descoperi acea putere pe care tu o deții în interiorul tău. Știți că era o vorbă care spunea că n-ai idee cât de puternic ești până nu treci printr-o etapă un pic mai grea, pentru că acolo se vede adevărata forță. Atunci când trecem peste lucruri grele. Dar într-adevăr se pare că este o lună transformatoare și pentru voi această lună plină în Scorpion, mai ales pentru cei care aveți poate și un ascendent în Scorpion, cu atât mai mult. Da? Așa că veți avea parte, cred că, cu aceste schimbări care vor veni, așa cum bine spun, care îți vor afecta într-un anume fel viața sau modul în care privești tu viața. Și ce să vezi? Avem puterea. Puterea care vine cu a trece peste ceva, a domina o problemă, a ști cum să o manevrezi, a ști cum să o controlezi, poate o criză sau poate o problemă. Da? Dar pe care vei ști să le faci față, în același timp vei descoperi de fapt ceva important la tine. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna decembrie, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Și să vedem. Dragii mei dragi, pe plan profesional lucrurile se pare că încă sunt un proiect la care voi v-ați riscat și se pare că va da roade, își va arăta roadele în această lună. Asta dacă vorbim de cariera profesională. De asemenea, dacă vorbim de unii dintre voi care ați trecut printr-o perioadă, chiar dacă începutul lui decembrie vine cu aceeași, să zicem, instabilitate la nivel profesional, cumva lucrurile se vor rezolva. De ce? Pentru că vei avea parte de un succes. Da? Vei avea parte de un succes vis-a-vis de un job, vis-a-vis un cel pe care tu ți l-ai pus și se pare că vei avea parte de el. Doar că este interesant, să repetăm încă o dată, Zodia Scorpion vine cu acest arcan major, care este moartea, nu trebuie să vă sperie, dar acest arcan major vine să îmi spună la nivel de muncă că vor veni schimbări favorabile în viața voastră. Probabil că
are foarte mare legătură și cu relațiile pe care voi le aveți la locul de muncă, cu șefii, cu asociații, cu colegii voștri de muncă, în care voi, cum să spun eu, veți fi împinși să faceți o schimbare, poate în felul în care acționați, în felul în care vedeți lucrurile, dar să o faceți cumva fără teamă. E o schimbare favorabilă în general, în ceea ce privește așteptările voastre, planurile voastre vis-a-vis de muncă, vis-a-vis de cariera voastră profesională și de faptul că mie mi-arată cărțile că există într-adevăr o reușită. Și puteți, dacă n-ați avut un job și ați traversat o perioadă instabilă în viața voastră, sau poate ați avut un proiect, așa cum am mai spus, la care voi ați riscat, se pare că va da roade, dar în același timp pe voi vă va învăța o lecție importantă și va aduce o schimbare în modul în care voi veți vedea lucrurile, în modul în care voi veți vedea asociații, colegii, șefii voștri. Da, ceva se va schimba aici, pe plan profesional. Cu bănuții, așteptați niște bănuți de la o instituție de stat, și lucru care te va echilibra din punct de vedere financiar, te va echilibra foarte mult. Este vorba ori de un proiect pe care voi l-ați pus în aplicare și care a mai funcționat și înainte și v-a adus ceva bănuți, ori aș zice că e vorba de niște, cum să spun, o sursă de bani care vine, cum să spun eu, la care voi cumva aveați siguranță, aveați certitudinea că acești bani vor ajunge la voi. Lucru care se vede că într-adevăr vor ajunge, vă vor aduce stabilitate din punctul ăsta de vedere financiar. E o reușită materială, dar care vine din partea unei autorități cumva, sau cel puțin voi o așteptați din partea unei autorități, iar faptul că avem și moderație aici, asta îmi spune că aveți, cum să spun eu, acea liniște, acel echilibru. Sfârșitul anului vine cu acel echilibru din punctul ăsta de vedere financiar. Că puteți cheltui, dar o veți face echilibrat. Da? În așa fel că din punctul ăsta de vedere financiar lucrurile să fie cât mai bune către sfârșitul acestui an. Mergem mai departe, haideți să vedem pe relații, cei care sunteți într-o relație. Dragilor, voi începeți această ultimă lună din an, această lună decembrie cu luna. Aici, îmi cer scuze, aici avem berbec și săgetător. Poate vă spune ceva pe partea asta a banilor. Iar la muncă am avut Scorpionul. Aici, pe partea asta a relației, avem pești și leu. Cum de asemenea avem și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dragii mei, voi sunteți un pic, cel puțin cei care sunteți într-o relație, un pic în ceață, ca să spun așa, intuiți că cineva de la drum lung e posibil să apară lângă voi, poate e perechea voastră sau poate e pe cineva pe care voi, într-un fel sau altul, l-așteptați să vină, doar că nu știți sigur dacă vine, nu aveți o certitudine vis-a-vis de acest lucru. Totuși, această energie, să știți că nu vine, ca să zic așa, pus pe fapte bune. E posibil să vină cineva pus pe scandal. Este cineva care are o anumită strategie. Iar lucrul ăsta vă duce pe voi într-o incertitudine, în această stare de a intui ceva, dar de nu vedea ceva clar. Este într-adevăr o stare de teamă, probabil de confuzie, de tristețe. Eu aș spune că bine ar fi
să fiți un pic mai atenți vis-a-vis de toate bârfele astea care circulă în această perioadă în viața voastră și pentru că alegeți, sau mai bine zis, culegeți din ce vi se oferă. De ce spun acest lucru? Orică intuiți că cineva vine în viața voastră și vine pus pe rele, dar ce mi-arată mie aici este că în prima fază cu soarele a spune că va trebui să închideți. Voi veți vrea să închideți această situație într-un mod amiabil. Doar că, din păcate, lucrul ăsta vă va costa. Lucrul ăsta vă va costa o stare de stres care, din păcate, va mai dura posibil chiar până către ultima zi din decembrie. Dar să știți că nu, la un moment dat, mai ales cei care aveți ascendent în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, trebuie să vă spun că pentru voi, până la urmă, știți cum e, eu o iau încet, încet, încerc să fiu amabil, încerc să iau lucrurile cât mai frumos și educat posibil, doar că la un moment dat tot stresul ăsta se va acumula și veți răbufni. Veți răbufni, este într-adevăr cineva care, din păcate, nu vine cu lucruri bune. Pare rău să vă zic lucrul ăsta, nu pot să vă mint. Este într-adevăr aici un soare care poate vorbi de optimismul vostru de a încheia această situație. Da? Hotărârea voastră. Faptul că sunteți comunicativi, că sunteți, să zicem așa, poate chiar pozitivi, dar, din păcate, lucrurile totuși, știți cum e, că dacă vine decât dintr-o parte și nu vine din ambele părți, nu dă bine. Și cu acest 9 de spade, mie asta îmi spune. Da? Pentru că vă dați seama că creează o stare de anxietate profundă, care nu vă lasă să dormiți nopțile și vă lasă poate pentru unii senzația că sunteți poate abandonați sau că sunteți, nu puteți să vă mișcați, nu puteți să faceți nimic vis-a-vis de acest lucru, doar că această regină de spade vine și de bâte, mă scuzați, vine și spune, știi ce, eu de fapt sunt mai puternică decât s-ar crede. Da? Și atunci lucrurile cumva îți vei da seama că poți să nu ai teamă să acționezi și să-ți aperi convingerile cu tărie. Da? Apare în sfârșit, iese acea energie de foc din voi. Dacă ați fi așteptat ca cineva să vină cu ceva la voi, din păcate nu vine, nu aduce nimic absolut, poate să fie și asta. Să nu primiți ceea ce voi v-ați fi așteptat în această lună. Bun, pentru cei singuri avem aventuri, dar mare atenție. Să știți că e cineva care știe de voi. E posibil ca unii dintre voi să aveți o aventură la locul de muncă cu cineva mai pe ascuns. Se cere un pic de precauție. De ce? Pentru că este cineva care știe multe, dar nu spune. Să nu aveți impresia că nu se știe. Se știe. Așa că, totuși, nu știu, zodia Capricorn, dacă vă spune ceva, e într-adevăr o legătură pasională pe care ori ați început-o de ceva vreme, ori e pe cale să înceapă în această lună, doar că când îmbini utilul cu plăcutul,
nu știu eu cât de bine este. Sau, dacă nu există o altă energie care se face că nu vede, dar de fapt știe mai multe, e posibil ca tocmai persoana voastră cu care aveți această aventură să știe mai mult decât vă spune vouă. Deocamdată nu e o relație, ca să zicem așa, domne, ce ne iubim, e mai mult o atracție fizică, e mai mult ceva pasional și nimic mai mult. Dar se cere un pic de atenție. Haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită importanță pentru voi. Și avem prima literă, litera N. Haideți să vedem, puteți să vă regăsiți desigur și inițialele propriului nume aici. Litera M, litera T, litera L, litera W, litera J, litera Z și litera I. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai vi le-am spus, aici e vorba, am zodia Capricorn la cei singuri, da? Deci în afară de cele care tocmai vi le-am menționat în lectură, avem foarte multe zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, am zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, mai puțin este adevărat zodiile de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară sau Capricorn. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragilor, din Fecioară pentru luna decembrie. Un mesaj important. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei. Iată ce a sărit, ia să vedem. Și avem numărul 30, care poate simboliza ceva, sau numărul 3. Dragilor, numărul 3 îmi vorbește despre, e un număr guvernat de Jupiter, este un număr masculin, yang, și are de văzut foarte mult cu abundența, cu gestația creativă, da? Cu abilitatea voastră de a comunica verbal sau prin artă. Poate că unii dintre voi aveți și aceste abilități de a cânta, de a picta, de a sculpta, nu știu, tot ce ține de artă și comunicarea și ce transmiteți voi prin acest intermediu al artei. De asemenea, îmi vorbește foarte mult de multă influență, mai ales pe partea mentală, dar și social. Intuiția să-ți dai seama de ceva anume. Optimismul, spontaneitatea, da, de care dai dovadă, mai ales în situații care pot implica mai multe persoane. În general, cifra 3 ne vorbește de orientare, da? De orientare și de a transmite. Ce ne spune acest mesaj? Ne spune: deschideți inima, pentru că cum să spun eu, o perioadă de creștere enormă vine către tine. Posibilitatea de a crește, posibilitatea ca lucrurile să înceapă să se miște totuși într-o direcție sau alta. Mie mi-apare aici totuși pozitiv, pentru că trebuie să vă zic că chiar dacă lucrurile aparent sunt negative în viața noastră și ni se par total nedrepte și ni se par că nu este corect, ele totuși vin paradoxal, să corecteze ceva din viața noastră. Dar, desigur, într-o manieră mai tumultoasă, mai furtunoasă. Dar, din câte văd eu aici, totuși veți avea parte și de o expansiune, da? O expansiune, eu aș zice, în mare parte, la nivel așa, cum să zic eu, cam pe toate aspectele, spune, totuși, ar putea veni această expansiune. Pentru că avem cifra 3. Da, situații care de obicei implică mai multe persoane.
Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această lună, la modul general. Noi oricum o să ne mai revedem la lecturile săptămânale pentru luna decembrie. Desigur, am în plan să fac și lecturile pe primele 3 luni ale lui 2026, să vedem cum încheiați anul. Am în plan multe lucruri, sper să fiu capabilă și să am timp să le și pun în aplicare. Oricum, eu vă doresc un decembrie magic. Un decembrie, îmi cer scuze pentru cățel. Sper că nu v-a speriat cățelul meu foarte tare, dormea aici liniștit, mai face și el hau-hau, că de-aia e cățel, îmi cer scuze pentru el. Deci, dragilor, un decembrie de poveste, un decembrie magic, un decembrie în care să vă simțiți bine, să vă bucurați de toată această magie a Crăciunului, a sărbătorilor de iarnă și să regăsiți acea căldură umană atât în voi cât și în ceilalți. Mulțumesc tuturor pentru like-uri, mesaje, pentru distribuiri, pentru simplu fapt că vă abonați. Este un lucru important și esențial în dezvoltarea acestui proiect numit Tarot Flori de Lot, așa că vă mulțumesc din suflet tuturor. Și desigur invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi și modul în care eu le interpretez, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și nu uitați să activați clopoțelul pentru că el vă va anunța atunci când eu fac publicări noi de lecturi. Așa că, dragii mei, până la următoarea lectură, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!